ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea, Elena Cuisine. Astăzi vom pregăti tort sacher. Pentru rețeta respectivă avem nevoie de următoarele ingrediente: 4 ouă separate, 100 de grame de ciocolată neagră, 100 de grame de unt nesărat, 75 de grame de făină albă, 30 de grame de făină de migdale, 30 de grame de zahăr pudră, o lingură de zahăr vanilat și un praf de sare. Dragii mei, aceste ingrediente sunt doar pentru un singur blat. Eu am nevoie de 2 blaturi, deci voi repeta procedura. Pentru glazură avem nevoie de 450 de grame dulceață de piersici, 150 de grame de ciocolată neagră, 150 de grame de frișcă lichidă și 10 grame de unt nesărat. Pentru sirop avem nevoie de 125 de ml de apă și 125 de grame de zahăr. Pentru început punem untru într-un bol, untul fiind la temperatura camerei. Zahărul pudră. Amestecăm untul cu zahărul. Am amestecat foarte bine untul cu zahărul. Acum voi pune gălbenușurile de ou. Încorporăm și gălbenușurile de ou. Punem și praful de sare. Zahărul vanilat. Ciocolata am pus-o pentru 1 minut la microunde. Am lăsat-o puțin să se răcească pentru că nu vom pune fierbinte peste unt. Acum treptat am să încorporez și ciocolata. Incorporăm foarte bine ciocolata în compoziție. Incorporez și făină de migdale. După ce am incorporat foarte bine făina de migdale, acum am să pun și făina albă. Observați că eu făina albă o încorporez treptat. Lăsăm această compoziție deoparte și ne vom ocupa de albușuri. Într-un bol am să pun albușurile de ou. Pe care am să le mixez foarte bine. Treptat am să pun și zahărul. Am 30 de grame de zahăr. Punem și restul de zahăr. Mixăm în continuare.
Dragii mei, acum am să pun din albușurile de ou în compoziție. La fel, am să încorporez treptat albușurile de ou. Compoziția este puțin tare la început, dar după aceea se va muia. Dragii mei, am încorporat în compoziție toate albușurile de ou. Compoziția noastră este gata pentru a fi pusă în tavă. Aici am o tavă cu inel reglabil. Am uns puțin pe margine cu unt, iar la bază am pus o foaie de copt. Voi turna compoziția în tavă. Distribui compoziția pe toată suprafața tăvii. Dragii mei, punem tava în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru 35 sau 40 de minute. Sau cel mai bine când facem testul scobitoarea. Dragii mei, blatul de tort s-a copt, am să-l las deoparte să se răcească și voi repeta procedura pentru cel de-al doilea blat. Dragii mei, am terminat de copt amândouă blaturi. Pentru a avea o suprafață perfectă, am să tai deasupra foarte puțin blatul, doar atât cât să-l îndrept. Dragii mei, lăsăm blaturile deoparte și ne vom ocupa de restul rețetei. Într-o cratiță am să pun apa și zahărul. Amestecăm și lăsăm siropul să dea într-un clocot. Dragii mei, siropul este gata. Îl voi lăsa deoparte la răcit și vom reveni. Într-o cratiță punem dulceața la încălzit. Amestecăm tot timpul în ea să nu se prindă. Opresc focul și pentru că doresc să am o textură fină la dulceață, am să o trec prin sită. Însiropăm blatul. Dacă doriți, în sirop puteți să puneți arome de rom, dacă doriți, sau ce arome vă place. Peste voi pune dulceață de piersici. Punem și cel de-al doilea blat. Îl așezăm frumos, presăm puțin. Însiropez blatul și deasupra. Și vin din nou cu dulceața.
Dragii mei, punem tortul la frigider pentru 30 de minute, după care revenim. Haideți să facem și glazura. Voi pune frișca la încălzit. Peste frișcă am să pun ciocolata. Lăsăm să se topească ciocolata. Glazura noastră este gata. Am să o las un pic deoparte să se mai răcorească puțin. După aceea revenim. Dragii mei, haideți să și glazurăm tortul. Am să pun glazura de ciocolată pe tort. Am să scutur puțin. Dragii mei, am să las tortul pentru o jumătate de oră la temperatura camerei, după aceea revenim și cu secțiunea. Dragii mei, cu ajutorul Tatălui Ceresc am ajuns și la finalul acestei rețete. Sper din suflet să vă placă această rețetă, cu speranța că și dumneavoastră o veți încerca. Noi vă dorim multă sănătate, fericire, iar până la următoarea rețetă să ne auzim cu bine. Dacă vă plac rețetele noastre, vă rugăm să vă abonați pe canalul nostru de YouTube, Elena Cuisine. O zi bună!